Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei la etalarea pentru luna noiembrie, etalare generală pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în scorpion. Înainte să trecem la treabă, în primul și în primul rând, la mulți ani celor născuți în luna noiembrie, vă doresc să aveți parte de o zi minunată și să aveți din ce în ce mai multă grijă de voi. Mie asta îmi vine să vă transmit. Acum am multă sănătate și toate cele ce se transmit când e ziua cuiva, dar eu vreau să punctez, nu știu de ce simt să vă transmit, aveți mare grijă de voi, cea mai mare grijă să o aveți pentru voi, da? Să fiți voi bine, să vă construiți o viață frumoasă, îmi vine să zic. Asta este urarea mea pentru voi, da? Acum, această etalare o vom deschide într-o altă manieră față de cum v-am obișnuit până acum. În primul și în primul rând vreau să prezint două seturi noi de cărți pe care le vom folosi în această etalare. Acesta este un oracol din care vom scoate o carte la sfârșitul acestei etalări ca sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi, iar acesta conține cărți astrologice. Adică avem secțiune de planete, secțiune de semnele zodiacale și avem secțiune cu casele astrale. Planetele în noi înșine reprezintă personaje, dacă vreți, energii care există în noi și care nu prea le avem activate. Așadar, intenția mea este ca în această etalare, cel puțin în această lună noiembrie, să deschidem această etalare generală cu acest minunat set de cărți astrologice, să ne spună el, într-un fel sau altul, pentru cât mai mulți dintre voi, Doamne ajută, ce energie trebuie să activați în voi în această perioadă, ce personaj trebuie să activați în voi și apoi vom vedea cu celelalte secțiuni cum le legăm între ele, da? Bun, hai să vedem. Scorpionii mei frumoși, ce rol ai de jucat în această perioadă, ce personaj trebuie să activezi în tine? Saturn, wow, interesant. Saturn este planeta maturității sau este planeta care încearcă să ne maturizeze. Partea negativă a lui Saturn, mie îmi place întotdeauna să punctez partea negativă a fiecărei planete în parte. Partea negativă a lui Saturn este frâna, fricile, se activează, ne activează fricile, ne activează frânele, ne simțim limitați, nu putem să depășim anumite lucruri. Dacă tu trebuie să-l activezi pe Saturn în tine în această perioadă, nu este pentru a te îngrădi, nu este pentru a te frâna, atenție, este pentru a te maturiza, a te construi sau reconstrui dacă vrei. Saturn în astrologie este, hai să spunem așa, una dintre fațetele pe care le are este maestru. Este un mare maestru, un profesor al timpului. Saturn în viața noastră, în viața fiecăruia dintre noi, nu doar pentru voi vorbim aici, la fiecare 7 ani în viața noastră ne scoate la tablă și ne întreabă, într-un fel sau altul, prin anume eveniment care se întâmplă în viața noastră, la fiecare 7 ani vom avea un eveniment care să ne să ne așeze în poziția de a trebui să-i dăm un răspuns acestei vieți. Am trecut, ai depășit sau nu ai depășit un anume, o anume perioadă. Viața este ciclică. Când vorbim de cicluri de 7 ani, vorbim de faptul că în 7 ani de zile, bineînțeles că fiecare dintre noi suntem supuși la anumite probe, dacă vreți să le numim probe, anumite evenimente se întâmplă în viața fiecăruia dintre noi. În 7 ani de zile trăim o grămadă de lucruri, nu? Și la fiecare 7 ani, Saturn vine și te întreabă. Cum au fost ăștia 7 ani? Ce ai învățat în acești 7 ani? Pentru că de-aia îi se spune maestru și de-aia îi se spune profesor astrologic.
Ce ai învățat în acești ultimi 7 ani? Ca să te ajute la maturizarea ta, despre asta vorbim aici. Pentru că el de aia se ocupă cu maturizarea noastră. Ai nevoie să te conectezi, îmi vine să spun, cu această energie a lui Saturn, care, indiferent cât de mult te-a scos la tablă în ultimii ani de zile, conectează-te cu a fi tu propriul tău stăpân, propriul tău profesor, propriul tău maestru, dacă vrei. Ce rol mai are Saturn în viața noastră? Înțelepciune. Activează-ți înțelepciunea. Nu te mai lăsa îmi vine să spun frânat de frici. Saturn este planeta care ne pune într-un fel sau altul realitatea în față. Și ne zice, uite, asta e realitatea ta, uite-te la viața ta, uite-te la tine și vezi dacă îți place sau nu. Și atunci, da, cu înțelepciunea din noi, ne răspundem, vrem să mai rămânem limitați în viața pe care o avem sau vrem cu adevărat să ajungem să ne facem mari într-un fel sau altul. Cam asta e ceea ce simt să transmit în momentul de față. Hai să vedem, ca semn zodiacal, de ce energie te poți ajuta ca să îl activezi pe Saturn ăsta, pe înțeleptul ăsta din tine. Da? Balanța. Energia balanței ne vorbește despre echilibru, armonie, frumusețe, corectitudine, realitate. Da? Te uiți, dacă aici am spus că într-un fel sau altul Saturn îți pune realitatea în fața ta și îți spune îți place ce ai învățat până acum, până în momentul ăsta al vieții tale, îți place ceea ce vezi. Balanța te pune să cântărești. Ce îți mai este de folos, ce nu? Ce te ajută ce e corect, ce nu e corect față de tine, față de ceilalți. Balanța se referă la eu și celălalt, da? Sau ceilalți. Aici e vorba despre a cântări această realitate pe care tu o trăiești și a fi sincer într-un fel sau altul. Balanța este semnul justiției în tarot, da? E cartea justiției. Că a fost corect, că n-a fost corect, ca tu să trăiești o viață chinuită, că poate ai avut o viață limitată, ai avut lipsuri, poate un tată autoritar, poate, habar n-am, Saturn este figura tatălui din nou. Nu pot să intru în astrologie atât de mult încât să vă zic tot ce înseamnă Saturn, spun ceea ce simt, da, în momentul de față. Poate ai avut o viață limitată, limitantă, limitativă, zic cum vrei tu, habar n-am cum e corect în românește. Poate ai avut tot timpul frâne, nimic nu ți-a mers bine, ok, asta e realitatea. Câți ani ai acum? Pentru că Saturn vorbește despre timp. Câți ani ai acum? De ce nu ți iei tu frâiele, da? Așa, cu adevărat, da? În balanță, să le pui pe un taler și pe celălalt, viața chinuită pe care ai avut-o, plus faptul că acum, în momentul de față, sunt o persoană adultă, matură, pune-le și vezi ce atârnă mai mult. Atârnă frânele alea care le ai tu aici din cauza unei figuri de autoritate sau care e realitatea, da? Privește realitatea. Pune în balanță și vezi dacă este sau nu ok pentru tine să continui să trăiești așa. De ce nu reușești? De ce să nu te centrezi, îmi vine să zic, da? În a-ți depăși acele limitări și să te reconectezi cu ceilalți din jurul tău. Balanța este un semn zodiacal social. Ai viață socială?
Ești amabil, diplomatic, empatic. Îți dai voie să te apropie alte persoane de tine? Pentru că Saturn înseamnă limite. Dacă l-ai activ pe Saturn înăuntrul tău într-o formă negativă, e clar că aici vorbim despre respingere. Respingi total orice. Viață socială, nici partener de viață nu ai și nici nu vrei. Aici se spune să cauți armonia și echilibrul în toate relațiile tale, indiferent despre ce relații vorbim. Relații de familie, relații de prietenie, relații la locul de muncă, relații cu vecinii, relații cu frații, relații cu părinții, relații cu partenerul de viață, relații cu asociații și așa mai departe. În momentul în care conștientizăm, pentru că balanța este semnul dreptății, când conștientizăm și acceptăm că avem o problemă de limitări, avem o problemă de maturitate, că nu ne-am maturizat, că na, asta e, toți avem procesul nostru. Atunci devenim într-un fel sau altul propriul nostru maestru. Atunci descoperim în noi înțelepciunea și ne dăm seama, stai mă puțin că n-am făcut cum trebuie lucrurile. Am o viață nearmonică, da? Pentru că nu mi-am asumat. Saturn înseamnă responsabilitate. Îți asumi responsabilitatea pentru propriile trăiri și evenimente din viața ta? Nu? Na, eu ce vrei să zic. Bun. Hai să vedem în ce arie din viața ta în ce arie din viața ta va trebui să folosești aceste energii. Pentru alții dintre voi, atenție aici, mai am un mesaj de transmis. Saturn, după cum am zis, este profesor, ghid, profesor, maestru, numește-l cum vrei tu. Pentru alții dintre voi, în această lună noiembrie, e momentul să faceți voi de profesor sau de ghid pentru alții. Pentru ca ceilalți să-i ajutați pe ceilalți să-și repună relațiile pe picioare, să-și echilibreze viața din punct de vedere relațional. Un alt mesaj pentru alții dintre voi. Hai să vedem în ce casă astrală se întâmplă sau trebuie să se întâmple ca tu să fii acest om matur. Ok, a sărit. Casa nouă. Pentru foarte mulți dintre voi este vorba de a schimba paradigme. Voi aveți probabil, casa nouă ne vorbește despre filozofia noastră de viață. Care e filozofia ta de viață? Dacă filozofia ta de viață este una limitantă, adică nu-ți dai voie să înveți lucruri noi, nu-ți dai voie să crezi în mai multe tipuri de religii, de exemplu, sau să vezi că, nu știu, nu doar ceea ce ni s-a spus este în această viață, da? E vorba de a investiga cumva în a te expanda mental, dacă vrei, a-ți schimba filozofia după care te-ai ghidat până acum în viața ta. A învăța lucruri noi, este casa săgetătorului, vorbim despre cunoaștere înaltă, de-aia se spune că este casa filozofiei, da? Și a cunoașterii înalte sau a învățăturii înalte, dacă vrei. Da. Nu vorbim de facultăți, nu vorbim să te duci la facultate sau la 3 facultăți deodată, nu. Școala vieții poate fi în casa nouă, de ce nu? Aici vorbim despre a-ți amplia orizonturi mentale, în a absorbi cunoaștere de peste tot din această lume am vrut să zic, de peste tot din această viață, că este prin a
începe să explorezi noi teritorii, tip, nu știu, alte culturi, de ce nu, alte filozofii de viață, insist cu filozofiile de viață, alte lucruri care să-ți arate o altă cale, o altă cale nouă pe care tu poți să îți construiești o nouă viziune despre această viață. Pentru că aici este vorba despre un echilibru pe care tu trebuie să-l redobândești în viața ta. Da? O armonie pe care trebuie să o redobândești în toate relațiile tale. Și până nu se schimbă mentalitatea, până nu se produce această deschidere mentală, da? Deschidere de orizonturi, să zicem așa, sau de ce nu aici, poate fi ori o mutare într-o altă țară, ori poate fi aici o casa nouă despre călătorii lungi, relocație în altă țară sau contacte sociale cu persoane din alte țări care au culturi diferite decât a ta, care au concepții diferite de viață. Asta este ceea ce vine să spun că te poate ajuta foarte mult dacă ții cont de asta, începând cu această lună în noiembrie, să devii această persoană, în sfârșit să te maturizezi. Maturizat sună urât, știu, că poate aveți 50-60 de ani. Aici sunt persoane în vârstă care mă ascultă. Nu vă supărați pe mine dacă spun lucrurile astea, pentru că dacă vârsta nu ne arată maturitatea noastră, indiferent cât de mult ne place să credem că suntem maturi, chiar dacă avem 60 de ani. Da? Deci aici, dacă vă regăsiți, ăsta e procesul în care trebuie să intrați. Dacă nu vă regăsiți și sunteți persoane adulte și aveți toate relațiile armonice în viața voastră, faceți schimb de idei, nu știu, vorbiți la un nivel înalt, aici vorbim despre filozofi, atunci jos pălăria. Mă bucur, rămâneți în continuare să vedem ce ne spune tarotul, da? Bun, cam asta este ceea ce ne spun cărțile astrologice. Hai să vedem ce le spune tarotul pentru voi, dragii mei. Vom face crucea celtică, bineînțeles, ca întotdeauna. Și hai să vedem pentru scorpionii mei frumoși, voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus, bineînțeles, în scorpion. E vorba de a-ți activa partea de filozofie, dar e vorba de un alt nivel spiritual pentru mulți dintre voi. E nevoie să faceți aici niște schimbări de paradigme, vine să spun, da? Casa nouă ne vorbește mult despre dogme, despre filozofia noastră de viață după care ne-am ghidat. E vorba de a schimba acum. Situația, rege de spade. În mintea ta, 7 de bâte. Uite-l pe Saturn, ăsta e frânele, da? În subconștient, 6 de monede. În trecut, eremitul. Interesant. În viitor, împăratul. Wow, îmi place. Concluzia, rege de monede, foarte tare etalarea voastră, atenție mare, aici avem rege de cupe. Avem 3 regi și un împărat. Mai lipsește aici un rege ca să putem să vorbim de faptul că vei reuși aici să te restructurezi, vine să spun. Bun, situația este una foarte, hai să spunem așa, cognitivă. Luna noiembrie este despre a gândi. Foarte mulți dintre voi stați și vă evaluați prezentul, probabil, îl judecați așa cumva, cum am zis aici. Pare că se leagă. Vă faceți anumite strategii. Ce urmează să faceți în următoarea perioadă, începând cu luna noiembrie? Ești foarte gânditor, foarte rece, ești gânditor la rece. Acum, în mintea ta există posibilitatea să ai niște limite sau să nu vezi anumite lucruri. Vom vedea ce vor să ne spună clarificările. În subconștient,
tu ești îndreptat către echilibru, către, da, aici avem cartea balanței. 6 de monede este cartea balanței. În subconștient tu știi, sau îți dorești, mai bine zis, îți dorești acest echilibru, îți dorești să te liniștești, îți dorești să ai o viață calmă, îmi vine să zic, nu știu de ce mi iese cuvântul calm în momentul de față. Așezată, o viață așezată. În trecut vedem eremitul care ne arată faptul că vii dintr-o stare de meditație, vii dintr-o stare de introspecție, nu e că ai stat pe degeaba, da, în ultimile luni, nu, te văd foarte meditativ. În următoarea perioadă, în următoarele 3 luni de zile, poate că aici cuvântul de lege este disciplina pentru tine, va fi disciplina, ordine, disciplină, structură, respect, maturitate, maturitatea despre care vorbeam. Concluzia este o materializare. În viața ta se va materializa ceva, dar nu pentru că îți cade ceva din cer, nu. Este o muncă pe care tu ai făcut-o în ultimile luni. O muncă cu tine însuți. Începe să dea roade în următoarea perioadă. Energia ta este una pașnică, îmi vine să spun, împăcată cu ea însăși, împăcată cu... De ce nu? Împăcată cu ideea unei persoane care te-a părăsit, care te-a rănit. Da? Mă rog, te-a părăsit sau pur și simplu, da, a dispărut. Aici vorbim despre o persoană care și-a căutat propriul interes într-un fel sau altul, regina de bătăie egoistă, și a ales ce a crezut că e mai bine pentru ea însăși. Pe tine te-a lăsat îndurerat aici, a ales altceva. Tu ești împăcat cu această situație. E ca și cum, da, domne, ok, încerc să mă vindec. Poate încă n-am reușit să mă vindec, dar cel puțin sunt în proces. Acum, hai să așezăm cărțile la locul lor. Faptul că eu văd concluzia acestei talări este că tu vei construi ceva palpabil. Te văd foarte disciplinat în următoarea perioadă. Tot ceea ce tu ai rumegat și ai meditat și ai făcut introspecție și reintrospecție în tine însuți în ultimile luni de zile, aici vorbim de faptul că tu probabil, în ciuda acestor frâne mentale care încă mai există în capul tău, din punct de vedere al prezentului, ești în proces de a trata la rece, îmi vine să spun, această viață. Ești în proces de acceptare și de judecată corectă. Realitatea care este, cum am spus aici că am simțit cu Saturn, da? Care este realitatea ta? Aici tu vezi care e realitatea ta. Și știi ce vrei de acum înainte și cel puțin din punct de vedere al obiectivelor, din punct de vedere al... ăsta e pragmatic, da? Din punct de vedere al pragmatismului și al maturității mele, eu zic, ok, asta e realitatea mea, ce fac cu ea de acum înainte? Și încep să fac diferite strategii. Da? Foarte tare talarea voastră. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună regele de spade? Doi de cupe, colaborare aici. Doi de cupe este colaborare între tine și cineva. Că e pe partea amoroasă, că e pe parte de asociere cu cineva, nu are importanță. Aici vorbim despre am un plan, domne, o strategie în mintea mea în momentul ăsta, noiembrie 2024. Wow! Și pragmatic, așa mă pun și eu și zic ok, trebuie să fac aia și aia. Și aici te văd. Pentru unii dintre voi poate fi o refulare emoțională.
poate fi o ruptură a unei relații pentru alții dintre voi. În care, domne, mă uit la realitatea mea, văd ce am și zic, m-am săturat de atât dezastru, m-am săturat de s-a distrus relația noastră, se rupe contractul dintre noi, habar n-am, poate fi, de ce nu? Uite așa, dintr-o dată mi se pune pata și zic gata, divorțez că m-am săturat de tine. Sau mă despart că nu mai pot. Da? Deci aici nu e neapărat vorba despre egoism sau despre pragmatismul negativ, ci despre faptul că sunt realist, domne, mă uit și văd că nu am cu cine. Am tot încercat, nu-mi rămâne altceva decât să ori refulez și dau din mine tot, ori conștientizez că relația asta nu mai are cum să funcționeze și renunț. Da, turnul este o renunțare, o eliberare. Pentru alții dintre voi, dacă nu aveți o relație, aici vorbim despre faptul că în sfârșit aici acceptarea faptului că această persoană nu mai este în viața ta și nici nu o să mai fie vreodată în viața ta, e ca și cum, ok, o păstrez doar în mintea mea, amintirile probabil frumoase pe care le-am avut, restul la gunoi. Nu mă mai agăț de ceea ce a însemnat din punct de vedere emoțional pentru mine această persoană. E un fel de gândire la rece, că mă distrug într-un fel sau altul singur dacă încă mai rămân conectată emoțional de această persoană. Da. E o mare conștientizare, vine să spun, click după click, care se face în capul vostru, a multora dintre voi, fie că aveți o relație, fie că nu. Dacă nu vorbim despre o relație de iubire, poate fi decizia ta de a rupe o relație de prietenie, o relație de asociere, pentru că, domne, acolo e haos. Nu are baze acea relație, nici asociere, nici prietenie, nu are baze. Totul este așa un haos și nu are sens să mai țin persoane dezastruoase în jurul meu, cumva. Cam asta este ceea ce tu vei spune în această perioadă. Hai să vedem ce cu limitările astea din mintea ta, 7 de băți, ce cu frânele mentale. Ok, sar foarte repede cărțile, ia uite. Regina de bâte și diavolul, cred că sunt frici, mulți dintre voi aveți frici. Da, o să ziceți, nu, că scorpionul nu are frici, bla, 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 toți avem frici, dragii mei, da? Frânele mentale pe care le aveți sunt legate de cât sunt de atractiv, de frumos, de, frumoasă, frumos și așa mai departe. Oi mai avea eu posibilitatea să mă reactivez din punct de vedere al sexualității, senzualității, de ce nu? Ca să îmi formez o altă relație pe viitor. Aici există o mare frică, frâna ta cea mai mare. Dacă vorbim aici de ruptura unei relații, mulți dintre voi, chiar dacă o să răbufniți, în mintea voastră e o mare frică, că dacă rupeți relația, posibil să vă coste foarte mult să mai intrați într-o altă relație. Da. Pentru alții dintre voi, frâna în momentul de față este că aveți probleme, să zicem așa, nu vă mai placeți pe voi înșivă. Regina de băte este cea mai magnetică dintre toate reginele. Ea se uită în oglindă și wow, asta e ea care se pupă singură. Ce frumoasă sunt, ce tare sunt, nu știu ce. Aici nu avem așa ceva, aici avem, nu cred, nu mă mai văd. Mă uit la mine și nu-mi place ce văd. Văd aici nu neapărat un monstru, dar văd ceva ce nu-mi place. E o imagine care poate mă ispitește să spun despre mine că sunt oribil, că sunt, nu știu, poate mă critic foarte mult, atenție, pentru că tu ești foarte mental în această perioadă. Da? Atenție ce-ți spui la adresa ta, pentru că te duci la fund singur aici. Da? Nu o face.
Pentru alții dintre voi trebuie să luați atitudine aici. În legătură cu o persoană egoistă din viața voastră care se gândește doar la ea și la nevoile ei, și voi aici trebuie să luați atitudine, să îi puneți piciorul în prag aici. Cu Saturn, când am spus că Saturn înseamnă maturitate și înseamnă înțelepciune și înseamnă propriul meu stăpân, da? Eu sunt propriul meu stăpân aici. Ce faci tu de te porți așa egoist cu mine și îmi vorbești poate urât și mă tratezi așa cumva de sus și mă minimizezi pe mine și eu nu pun piciorul în prag. Aici vorba despre asta. Puneți mâna și puneți piciorul în prag cu toate persoanele toxice care se folosesc de voi, care vă manipulează, care vă mint, care vor să tragă doar jarul pe turta lor cumva cu voi. Deci aici este vorba despre asta, nu? Am simțit să spun și asta. Pentru că aici e vorba despre a fi tu propriul tău maestru, a fi tu persoana care se recunoaște că este o persoană matură și nu are cum să mai stea, da? Să își bată joc de a ea alții. Cam asta e ceea ce simt să transmit. În subconștient, 6 de monede. Mie vine să spun că tu, în fundul minții tale, acolo, tu știi ce e corect, ce nu e corect, ce merită să mai ții în viața ta, ce nu, cât la sută trebuie să dai tu, cât la sută trebuie să dea ceilalți. Aici e vorba despre reciprocitate. Tu știi foarte bine toate aceste lucruri, da? Hai să vedem ce e cu 6 de monede. Rege de cupe. Foarte interesant, nu vor sară cărțile, domne. 5 de spade și 3 de băte. Mai simt nevoia să transmit un mesaj aici. Dacă aici nu este vorba despre a pune piciorul în prag pentru alții dintre voi, 7 de băte poate fi atitudinea ta cu care te protejezi, este una toxică către celălalt sau către ceilalți. Poți fi tu cel monstruos aici, comportându-te într-un mod egoist și punându-le celorlalți ca și cum limite de genul cum îți permiți tu să mă întrebi nu știu ce atât de intim sau cum îți permiți tu să, da? Aici e vorba de o atitudine regească în care tu nu permiți nimănui și nu zic nici că e bine, nici că e rău, e cum simțim fiecare dintre noi, dar aici vorbim despre faptul că tu trebuie să ajungi să fii un om matur, da? Și de-aia simt aici că probabil unii dintre voi puneți limite la cel mai mic rahat care vă zice cineva și săriți așa cumva, luați foc aici cu diavolul ăsta și imediat priviți de sus persoana și îi spuneți vreo 2 dăle așa de îl duceți, îl trimiteți pe el la dracu aici cumva, da? Mare atenție la acest aspect. Încearcă să te observi și pe tine, vine să spun. Da. Da. Dacă am spus că tu știi foarte bine ce e corect, ce nu e corect, ce meriți, ce nu meriți și așa mai departe, aici vorbim despre faptul că într-adevăr nu zice nimeni că nu ești o persoană empatică, nu zice nimeni că nu este ok să în mintea ta subconștientă să zici ok, eu știu ce merit, eu știu cum vreau să fiu tratat, după cum merit, da. Știu cui să-i dau și cui să nu-i mai dau din punct de vedere emoțional. Ideea este că aici avem o imagine de luptă mentală interioară, inconștientă, vine să zic, sau subconștientă. Luptă în ce fac, domne, cu ceea ce eu știu că știu, că e corect și nu e corect. Și cu pasul ăsta către
viitor. Cum fac saltul? Că aici e o luptă interioară, da? În tine, înăuntru tău. Cum fac saltul de la știu ce merit și știu ce merită ceilalți să le ofer și viitorul ăsta liniștit și luminos pe care mi-l doresc într-un fel sau altul. Aici e întrebarea a lui Shakespeare. A fi sau a nu fi? M-am pus filozofică. Pentru alții dintre voi este vorba despre o relație de cuplu aici în care, domne, tu simți că nu este reciprocă această relație. Lupta ta interioară este ce fac eu, cum să fac eu să plec. Te văd dorindu-ți, subconștient sau inconștient, tu vrei să ieși din această relație. Pentru că nu este reciprocă. Faptul că nu o faci încă este pentru, poate, de ce nu, fricile tale pe care le văd aici, în mintea ta conștientă. Da, nu e o uitare personală, nu pot să spun mai mult de atât. Hai să vedem. Te văd aici meditativ, în trecut am zis. Hai să vedem la ce ai meditat tu în ultima perioadă. 4 de cupe și moartea. Ai meditat la faptul că nu e ok să trăiești sau că viața nu e despre a fi desumflat așa, dezamăgit. Foarte multă analiză văd aici în tine, foarte multă analiză, care ți-a dat cumva a făcut un click în capul tău. Nu că nu e prima oară când îți privești realitatea. Poate așa, tot așa, cicluri, cum am zis, nu? Despre Saturn, la fiecare 7 ani ne scoate la tablă să ne pună întrebarea ce am învățat în ăștia ultimii 7 ani. Și aici, la tine, probabil că e tot ciclic. Și în ultimile luni nu ți-a plăcut nimic din ceea ce ai văzut în realitatea ta, nimic nu-ți mai convenea, nimic nu era satisfăcător, tot ce venea pentru tine era ca și cum așa, asta mai îmi lipsea. Multă analiză aici, văd, care te-a făcut să faci un mare click și să-ți dai seama că tu, sau că doar în puterea ta stă să schimbi situația într-un fel sau altul. Doar în puterea ta stă să faci un proces de renaștere, că doar de aia se numește renaștere, scorpionul, nu? Pasărea Phoenix. Unii dintre voi ați trăit ultima perioadă ca fiind noaptea neagră a sufletului, dar într-un mod sau altul, aș spune că într-un mod foarte conștient, îmi vine să zic aici. Știați că sunteți într-un proces pe care viața vi l-a impus, un proces de transformare, un proces de schimbare de multe lucruri, de atitudine aici. Poate ai meditat foarte mult la faptul că ai ajuns un singuratic. Poate ai meditat foarte mult la faptul că ai devenit într-un fel sau altul capricios. Cam nimic nu-ți prea mai convenea sau nu-ți prea mai plăcea. Ce urât a sunat, mă înțelegeți. Cam nimic nu te mai satisfăcea, n-ai mai avut satisfacții emoționale dacă ai fost într-un cuplu sau dacă ești într-un cuplu încă. Aici vedem că nu te-ai simțit iubit. Știai că trebuie să faci ceva. Viața, tot ce ți-a adus în ultimile luni sau în ultimii ani, da? Hai să zicem în ultimii 7 ani, pentru că aici dacă vorbim despre Saturn, vorbim despre acele cicluri de 7 ani. În ultimii 7 ani, probabil că ai fost într-un continuu proces de transformare. Tu știi prin ce ai trecut în ultimii 7 ani, ce a vrut viața asta să spună în evidență. Aici, marele click care a făcut în capul tău în ultima perioadă are legătură cu acești 7 ani.
Da. Hai să vedem. Împăratul în următoarea perioadă, următoarele 3 luni de zile. Ce aduce împăratul? Ce cu împăratul? Aici. Pași de monede. Ok, la voi sare câte 2-3 cărți odată. Cavaler de spade și rege de băte. A ieșit al patrulea rege care ne lipsea. Mi-a tras atenția foarte tare, da. Mie vine să spun că este o mare ultima bătălie, vine să zic, nu știu de ce simt să transmit asta. Ultima bătălie cu această viață, dacă vreți, în care voi să vă recuperați tronul. Tronul însemnând împăratul, da? Să fiți propria voastră autoritate. Să aveți o structură matură în voi, în care să vă asumați ce vreți să materializați în viața voastră. Să vă asumați acțiunile care trebuie făcute pentru a ajunge să-ți atingi scopurile pe care le ai în viață. Pentru că aici pornim cu prima carte strategul, pragmaticul, da? Să reușești să pui în această acțiune, să pui și realism, să pui și zvâc, da? Și să pui și pasiune, foc. E vorba despre o nouă structură în viața ta, în tine însuți, unde îți vei asuma toate trăirile pe care vrei să le ai de acum încolo în viața ta. Vei fi pe o poziție de autoritate în următoarele 3 luni de zile. Cu tine, disciplină cu tine însuți, cu ceilalți. Vei ști să pui piciorul în prag. Vei rupe într-un fel sau altul, îmi vine să spun aici, cu cavalerul sau de spade, pentru că ăsta are limba ascuțită sau cel puțin încearcă să-și rezolve niște lucruri din trecut. Cavalerul de spade întotdeauna se duce către trecut să-și rezolve problemele care le-a lăsat acolo nerezolvate. Poate că vei lua atitudine. Pentru unii dintre voi veți pune piciorul în prag aici cu împăratul și veți spune, ok, așa nu se mai poate, domne. Ia o atitudine aici, da? Aici e ca și cum, ce suntem? Sau ce sunt eu în fața mea? Sunt un copil sau sunt un om cu capul pe umeri? Trebuie să fac aia, pun mâna și fac. Cam asta e ce ne spune energia împăratului, da? Vei lua atitudine. Dacă ai de rezolvat lucruri cu cineva din trecutul tău, aici te văd pus pe fapte, pe a rezolva lucrurile. Atenție la aș spune să încerci să te ții în fră un pic. Pentru că te văd așa cu un zvâc din ăla de a da în cap cuiva dacă te enervează. Pentru cei care sunt mai slabi decât tine, încearcă să te ții în frâu. Pentru că e posibil să-i faci praf în fața ta. E prea multă putere aici. Prea multă. Avem luna nouă în Scorpion pe 1 noiembrie. Încercați să vă observați. Luna nouă în Scorpion ne vorbește despre a elibera într-un fel sau altul anumite lucruri pe care le-am reprimat. Lucruri tabu pe care le-am ținut în noi. Ceea ce nu ne place. Și când avem atât de multă forță și autoritate, putem să călcăm aici, în picioare, pe oricine. Ăsta nici nu se uită. Se duce. Rupe tot în calea lui ăsta. Mai ales cu persoanele care știți că sunt vulnerabile. Ori pentru că sunt mai mici decât voi, de vârstă mă refer, ori mai inocente, ori care nu au experiență de viață.
Pentru că, indiferent ce le-ați spune acestor persoane, le va face rău într-un fel sau altul. Nu știu la ce se referă mesajul ăsta, voi știți. Dacă vă regăsiți, dragii mei, ideea este că aici tu trebuie într-un fel sau altul să lupți pentru a deveni ceea ce trebuie să devii, o structură, o autoritate în viața ta. Tu ești autoritatea din viața ta, pune mâna și luptă pentru ceea ce tu îți dorești în această viață. Cam asta ar putea să fie mesajul în mare pentru toată lumea. Da? Hai să vedem, avem aici un rege de monede, vedem o nouă construcție. Eu aici văd lucruri bune pentru voi, dar, dragii mei, 9 de monede, foarte tare, respect de sine, o construcție foarte sănătoasă, îmi vine să spun. Și 4 de spade. 4 de spade este din nou cartea meditativului. Ia uite ce avem aici. 3 de spade. 9 de spade. Wow! Și împăratul din nou. Aș spune că mie vine să zic că nu mai trebuie să pierzi timp către a conștientiza, pentru că regele de monede este realist, da? Încearcă să vezi realitatea exact așa cum este și aici e ca și cum pune prețul corect pe tine în această viață. Nu are importanță că vorbim despre relații, că vorbim despre altceva. Pune prețul corect pe tine, este respectul de sine, cine ești tu în fața ta, care este realitatea care te macină, care este ce există în viața ta și te consumă foarte tare de energie și nu ești tu. Da. Meditează. Nu grăbi nimic aici, nu trebuie să rupi relații, nu trebuie să pui piciorul în prag și să calci pe cadavre, nu trebuie să faci nimic altceva, e vorba despre a fi matur, a vedea care este realitatea ta, a încerca să ai relații armonioase, a încerca să-ți schimbi și tu aici, da? Să ai viziune mai înaltă de viață, să integrezi anumite alte, să-ți ampliezi anumite alte, da, viziuni, orizonturi și așa mai departe. Aici nu e vorba despre a grăbi nimic. Aici avem pământ, este lent. Pământul dă roade încet, încet. Nu pui o sămânță acum și ți se mâine planta, nu. Meditează în a te pune tu pe picioare, nu a te impune în fața celorlalți. Fii această persoană care își observă realitatea, vede că nu e ok, ceva îl consumă și pui mâna și iei atitudine într-un mod matur, într-un mod adult. Da? Depinde ce se întâmplă în viață fiecare între voi. Aici vorbim despre o etalare generală. Da, nu mai am altceva, dragii mei, foarte tare. Hai să vedem un ultim sfat sau, nu știu, mesaj ce-o fi, că vrea să iasă aici pentru voi. Foarte tare. Avem mesajul poțiune. Aici avem o fetișcană care face o poțiune, ca și cum ar face o poțiune, nici nu știu dacă e corect în românește, atenție, habar n-am. O amestecătură de lichide, cum ar veni că făceau vrăjitoarele. Da, aici pe tricou ei scrie vrăjitoare. 100% vrăjitoare scrie aici. Da. Nu spune nimeni să te apuci să faci vrăji, Doamne ferește, așa ceva nu vom vorbi în vecii vecilor pe acest canal. Aici e vorba despre ea încearcă să mediteze, încearcă să zică niște cuvinte. Aici are pe are un glob foarte interesant. Nici n-am studiat tarotul ăsta, pentru că eu mă las, bine, tarot, oracol, eu mă las inspirată de ce îmi transmite în momentul de față această imagine. Îmi vine să spun că aici avem o cameră întreagă, da? Deci este camera acestei persoane care, uite, are și căciula de vrăjitoare, dacă vrei, pălăria, căciula, auzi și eu. Și această persoană încearcă să-și facă
acea poțiune, dacă se zice poțiune, da? În care să își facă, într-un fel sau altul, viața mai frumoasă, să zicem așa. Are tot ce trebuie persoana asta. Are casă, are pat, are unde să doarmă, nu-i lipsește nimic. Îi lipsește un pic de magie, îmi vine să spun, în viața ei. Și bineînțeles că doar în mâna noastră stă să facem ceva magic în viața noastră. Ingredientele pe care le folosim în viața noastră ca să ne îmbunătățim viața, doar de noi țin să le folosim. Această carte spune următorul lucru. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Care sunt ingredientele pe care tu le poți folosi în ceea ce te privește ca să îți activezi această iubire de sine? Aici avem respectul de sine, de exemplu. Care sunt ingredientele pe care le poți folosi în viața ta ca să vezi, uite, autostimă. Aici vorbim despre Venus, cartea balanței, care este guvernată de Venus, care înseamnă autostimă, armonie, frumusețe, bucurie și bucuria de a trăi. Care sunt ingredientele care te pot ajuta să-ți activezi această energie în tine ca să poți să depășești frânele care le ai, de exemplu, ca să poți să îți ampliezi orizonturile mentale sau fizice, de ce nu? Care sunt ingredientele? Poate singurul ingredient cel mai important este iubirea de sine sau stima de sine. Caută în tine și vezi dacă îți lipsește. Pentru că aici eu am simțit că anumite frâne pentru unii dintre voi sunt fricile voastre, că nu mai sunteți atractivi sau pur și simplu criticile la adresa voastră. Poate fi. Atenție. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, la mulți ani încă o dată. Ne vedem în următoarea etalare.